Un corp al clădirii Palatului Principilor din Alba Iulia va fi restaurat cu fonduri europene în valoare de 5 milioane de euro. Contractul de finanțare, fiind semnat de către viceprim-ministrul Sevil Şaideh, ministrul dezvoltării regionale, administrației publice și fondurilor europene. Miercuri, 24 mai, contractul a fost semnat și de către primăria Alba Iulia prin primarul Mircea Hava și de către Simion Crețu, directorul Agenției pentru Dezvoltare Regională Centru. Primul lucru, ca să poți vinde ceva, îi trebuie să-l aduci la viață și să devine iară interesant, cu o poveste, cum ești cu Palatul Principilor, tu poți să o spui o dată, de două ori, de trei ori. Ea devine interesantă, după aceea lumea vrea să vadă ceva concret, ce a fost și să stabilește alte etape. Ei, în acest context, astăzi ne aflăm la un asemenea proiect în Alba Iulia, care a avut unul dintre cele mai, să zic, consistente programe de reabilitare și punere în valoare. N-aș vrea să spun locul 1 sau locul 2, că nu am studiat datele la fiecare pe zona asta localitate, dar cum e deja recunoscută la nivel național, Alba Iulia s-a mișcat foarte bine. Lucru care se observă, de fapt, și în dezvoltarea orașului și în creșterea numărului de turism. Fenomenul în Alba Iulia, că primăria poate vă va spune că dânșii oricum măsoară care este numărul de turiști, dar eu vă dau un exemplu. Una e să mergi la cetatea Râșnovului, unde se intră pe o portă sau pe un plan înclinat de nu poți să treci decât pe la casă și să spui. Dar creșterea în regiune la foarte multe asemenea obiective de patrimoniu, creșterea numărului de turiști foarte mare. E, pe lângă asta, ați văzut toate programele de reabilitare și, să zicem, punere în valoare care au avut loc în Alba Iulia, au deschis, să zicem, calea pentru noi tipuri de activități, pentru activitățile culturale, industria culturală, industria creativă, pe care domnul administratorul al municipiului, bineînțeles, domnul primar, pot să vă spună mai multe. Valoarea totală a investiției este de 5 milioane de euro. Finanțarea nerambursabilă este de peste 20,6 milioane de lei, reprezentând 98% din valoarea eligibilă a proiectului. Pentru reabilitarea tuturor celor 7 corpuri de clădire și 2 curți interioare ar fi necesare în jur de 33 de milioane de euro. Este un patrimoniu european, pentru că aici au fost principii Transilvaniei și știți prea bine, Transilvania nu era Transilvania de astăzi. Cine vrea să știe mai mult poate să se uite în cartea de istorie sau să citească, nu cred că avem timp acum să povestim. Dar este un patrimoniu european, un patrimoniu mondial aici, la tot ceea ce înseamnă parte de arhitectură, parte de cultură. Este o frumusețe teribilă care trebuie scoasă din mizerie și pusă în operă. Înseamnă 5 milioane de euro. Bugetul nu este pentru tot palatul decât pentru o parte centrală, se vede mai bine pe schiță, însă e bine că începem cu ceva. Urmează ca noi să încercăm să găsim soluții ca și cealaltă parte, și cealaltă parte a palatului să o preparăm și să o punem în valoare. Nu este o reparație ca și la o casă obișnuită, cred că nu mai trebuie să explic lucrurile astea, este o reparație la un monument de artă și un monument de artă teribil de pretențios și de prețios. Durata de implementare a proiectului este de 67 de luni și cel mai devreme lucrările pot începe în septembrie. Palatul se află din 2009 în proprietatea publică a municipiului Alba Iulia și în administrarea Consiliului Local. Deocamdată nu s-a stabilit exact ce va fi creat aici, dar se dorește crearea unui spațiu pentru albaiulieni și turiști, un loc cultural. Aflat în apropierea Catedralei Romano-Catolice și a Sălii Unirii, fostul Palat al Principilor Transilvaniei a fost construit în secolul al XV-lea, fiind modificat și extins în secolele XVI-XVII.